De mai mulți ani, alături de voi, luptăm împotriva regimului oligarhic și pentru un stat cu adevărat democratic și liber. În 2017 am ieșit în stradă împotriva votului mixt. Astăzi, ne-a luat țara înapoi, înseamnă să-i oprim din schimbarea sistemului electoral și să-i trimitem acolo unde le este locul. În trecut, în istorie. Vrem țara înapoi! Vrem țara înapoi! Domnul Plăcătău, avem microfon liber, poftim! Arde! Arde! În 2018 am luptat pentru alegeri locale corecte. Am deconspirat ilegalitățile de la Union Fenosa comise de Silvia Radu, candidata lui Plahotniuc la funcția de primar al capitalii, dar și faptul fraudării listelor. Doamna Radu e cu profesor pe Botișor. Pum, și mai mult nimic. Și nu are dreptul să stea să candideze la funcția de primar general. Iar după anularea ilegală a alegerilor la primăria Chișinău, am ieșit în stradă pentru a apăra votul oamenilor. Comisia Electorală Centrală, care este o filială de partid a Partidului Democrat, nu au cum aceste alegeri să fie organizate pentru ca voința voastră să fie respectată. Asta este un exercițiu de manipulare. Asta este țara noastră, asta este Moldova așa cum este ea. Și ea are viitor atâta timp cât noi nu renunțăm. Am deconspirat scheme în energetică, finanțe publice, lontromatul și furtul miliardului. Am luptat împotriva celor care ne otrăvesc râurile și pământul pe care trăim. Ne-au închis accesul, dar ochii nu ne poți astupa, nu? Mirosul, nasul, nu ne poți astupa. Târziu, fraților, putoarei tot orașul. Ani de zile am luat atitudine și am confruntat regimul, fiind convinși că schimbarea suntem noi, cetățenii. Știam că nu va veni nimeni să ne salveze. Fiind parte a societății civile, am înțeles un lucru. Doar o societate unită poate câștiga lupta împotriva oligarhiei și criminalilor de la putere. În 2019, noi, membrii Partidului Schimbării, nefiind politicieni, am convins societatea că putem învinge regimul lui Plahotniuc doar dacă ne vom uni. Am insistat ca politicienii de stânga și de dreapta să creeze o majoritate antioligarhică parlamentară. Они мне обещали, что они демонтируют систему. Я хочу конкретно услышать, как они это будут делать. Полтора десятка человек сказали конкретно. Выйдите с четким списком предложений. Договоритесь по каждому пункту, что мы создаем временную коалицию в 61 мандат, ситуативную, техническую, по демонтажу этой системы. Мы на очень многие вещи закрывали глаза. Но сегодня речь о моей стране. E mai dete, e mai un budușe. Într-un final, alianța acum PSRM a fost formată, votul mixt anulat, iar Plahotniuc și Șor au fugit. Însă până în prezent, controlează parlamentul, guvernul și o mulțime de marionete politice. E simplu, pe de o parte, sunt ei, cei corupți, și noi, cetățenii, de cealaltă parte. În prezent am epuizat toate mijloacele de luptă ca membri ai societății civile. De asta, noi am decis să ne implicăm politic și să luptăm pentru putere. Mai avem o ultimă bătălie în această luptă, să curățim Parlamentul. Trebuie să o facem pentru a produce marea schimbare în justiție, în economie, sănătate publică și protecția celor vulnerabili. Vom reuși doar dacă uniți și solidari vom ști să luptăm împotriva oligarhilor și crimei organizate, dar și pentru un program de guvernare și dezvoltare a Republicii Moldova. Ne-am unit pentru a contribui la schimbarea elitelor politice corupte, pentru a fugări traseiștii, hoții și oligarhii din Parlament, Guvern și alte instituții de stat. Este timpul să lăsăm deoparte agenda falsă și contradicțiile impuse de politicienii corupți. De fiecare dată când politicienii au reușit să ne dezbine, ei au devenit mai bogați, iar noi, cetățenii, mai săraci și mai dezamăgiți. A venit timpul să ne unim pentru a implementa un program de guvernare pe înțelesul oamenilor simple, un program în afara geopoliticii, a vectorilor și agendelor false. Noi, Partidul Schimbării, ne propunem să solidarizăm cetățenii în jurul unui concept de bună guvernare a Republicii Moldova. Primul proiect de țară construit în baza ceea ce ne unește și nu ceea ce ne dezbine. Pentru că vrem justiție care bagă la închisoare criminalii, care nu protejează bandiții. Pentru că vrem instituții care lucrează în serviciul oamenilor simple și nu al elitelor corupte. Pentru că vrem un stat și o societate prosperă. Vom asigura reforma administrației publice centrale și vom crea autonomii funcționale. Satele noastre, după 3 decenii, să renască din sărăcie și disperare. Un stat în care vin investitorii străini, iar cei locali nu vor să plece. O țară industrializată, cu o infrastructură economică dezvoltată și locuri de muncă bine plătite.
dar în același timp un stat în care afacerile mici, afacerile de familie prosperă. Un stat partener, nu un stat jandarm. Pentru că vrem o Moldovă care își cheamă copiii plecați în alte țări acasă. Noi suntem gata să lucrăm pentru asta. Moldova are nevoie de o schimbare. Un partid al schimbării. Vă rugăm mult să ne susțineți. Doar împreună vom reuși.